Cum, mami? Așa cânti, mami? Cum cânti tu, mami? Ce fac, mă, tati? Așa, mami? Tati, ți cam foame și mama ta crede că vorbește. Așa ai? Ți cam foame, tati. Tu cam ți de foame, tati. Tati, tati, ți cam foame? Ți cam foame? Tati, te doare gâtul, tati. Te doare gâtul, tati. Tati, te doare gâtul. Așa, tati. O să te doare gâtul. Nu mai scârție așa din gât. Tati, nu mai scârție așa din gât, că te doare gâtuțul, puiul. Așa, mama? Nu mai are voce. Nu mai ai voce, mami? Nu mai ai voce? Nu mai poți? Dacă țipi așa în continuu, mami, nu mai ai voce. Nu mai este voce. Așa, mami? Așa, păpușa? Acum, mama? Cum a zis? Cum a zis gândacule? Așa? Cum? Așa, mă? Ce, mami? Ești supărat acum? Ești supărat, mami? Nu mai are voce, mami? Nu. Nu mai poate. Nu mai poate, mami, să cânte? De ce scârțăi-tu ăsta, mami? Ce, mami, scârțăia la asta? Așa, mami? Așa.